Pentru că pacienții cu tuberculoză rezistentă, problemele sunt în general de acces la diagnostic și tratament. Avem metode de diagnostic rapid, însă în cauza costurilor ridicate nu sunt folosite în tot timpul pentru diagnosticarea pacienților, dar pacienții cu tuberculoză rezistentă nu au încă acces toți la schemele cele mai noi de tratament. Sperăm că într-un an, doi să se rezolve și pacienții cu tuberculoză rezistentă să se poată trata în România la fel ca oriunde în altă parte a lumii. Pacienții cu afecțiuni respiratorii au probleme în general, au probleme de aderență la tratament și de oboseală terapeutică. E complicat să ții un tratament o perioadă lungă de timp. Mai mult decât atât, în perioada asta de pandemie, au avut cumva și accesul restricționat la spital. Spitalele în care ei se tratau în mod normal, spitalele de pneumologie, au devenit spitale COVID. Pe lângă asta, medicii care îi tratau, lucrând prin rotație în secțiile de COVID, nu au mai putut să îi îngrijească. Știm că e foarte important pentru mersul unei boli cronice, foarte importantă relația medic-pacient și relația asta a fost circuitată cumva din cauza pandemiei. Pe lângă asta, oamenilor le-a fost teamă să meargă la spital în această perioadă. Știm cu toții că acum un an trebuia să stăm în casă și ne era cumva teamă să ieșim, să mergem la spital. Unora le era teamă să meargă la spital, tocmai că era un spital în care se trata COVID și le era frică să nu se îmbolnăvească. Cumva acum lucrurile astea cred că s-au mai temperat și oamenii au început să meargă din nou la spital. Sper că această pandemie se va termina la un moment dat și ne vom putea relua cursul cât de cât normal al vieții. Referitor la tuberculoză, dacă cumva suntem pe un trend descendent și numărul de cazuri scade de la an la an cam cu 5%, anul ăsta scăderea a fost foarte abruptă și s-au dus undeva la 30%. Deci cumva cam o treime din pacienții cu tuberculoză nu s-au mai prezentat pentru a fi diagnosticați la spital din diverse cauze. Principala cauză, cred eu, că este teama de a merge la un spital care tratează COVID. Noi, ca asociații de pacienți, în momentul ăsta, pe lângă activitățile pe care le facem în mod normal de suport ale pacienților, suport emoțional, suport la egal, suport psihologic, suport social și am reluat proiectele în care distribuim pachete alimentare pacienților, tocmai ca să încurajăm să rămână aderenți la tratament. Pe lângă asta încercăm să informăm cât mai mult posibil despre pandemie. Anul ăsta, în 24 martie, ziua de luptă împotriva tuberculozei, principalul îndemn a fost acela de a merge la medic. Orice om care are simptome respiratorii, care tușește, care respiră mai greu, să meargă la medic. E foarte important să mergi la medic, să fii diagnosticat, indiferent de ce boală ai. Un diagnostic precoce, un diagnostic timpuriu, crește exponențial șansele de vindecare.